vedeți serialul despre Puia, care voi credeți că el preseale. Da, sunt de fapt un spion infiltrat. Da. De când ai venit numai cu una pe sub masă ești așa. Nu zic ce face ăsta acolo. Mi-a ascult ceasul. de 14. Ți-a ascult ceasul. Nu știu dacă mi-am tăiat unghiile, bine mi le-am tăiat. Stai liniștit că și eu mai am din când în când asta și mai fac mai alea, mai bricole și mai rămâne negreală. Știi că de câte ori mă uitam la... acum am văzut ceva pe YouTube, au apărut tot felul de manifestații de-astea comuniste prin Coreea, după... Da. Bine, ăia le fac la un nivel în care, bă, Ceaușescu n-a ajuns acolo. N-a ajuns, dar nici nu mai avea, cred că. Mai avea puțin, dar eu mă gândeam la un moment dat, am văzut o chestie, o coreografie de-asta, era absolut impresionantă. Da, și mă uitam la ei, băi, mă gândeam, dacă cât pregătirea dinainte, eu cred că este ca pregătirea cosmonauților, pentru că dacă, nu știu, la 3 dintre ei le vine să se cace în momentul ăla, s-a terminat.
Da, e... Pentru că erau niște noduri, niște alea Care e de- faza și ce e ce mai interesant, că nimeni nu știe ce face ălaltul, el trebuie să-și facă, zic, ai tu tăblița aia, da? Da. Tu zici așa, o faci, așa, o faci, nu știi că ălaltul trebuie să facă altceva de lângă tine, pare, are altă literă. Asta se știe și s-a văzut pe stadion, are... Salut, David. Hai, salut. Ți-ai făcut rezervare pentru revizie? Încă nu. Urma să Da. sun astăzi. Dar Voi așteptam unde să... vă duceți de obicei? Pentru revizie? Da. Pe centură? Da, pe centură, da. Mă duc eu să-i fac și runțul și ție pentru luni, da? Da, dar nu știu dacă o să găsesc loc și vezi că e pauză între 1 și 2, ceva de genul ăsta. Nu știu dacă ai ce îmi Da. spune. Că de asta nici n-am sunat. Aha. Păi, Da, atunci